Acesta este Vincent Barnes, un om obișnuit ce trăiește într-un cartier obișnuit. Vincent este director de vânzări și are un salariu bunicel. Aceasta este locuința lui Vincent. Frumoasă, nu-i așa? Iar aceasta este familia sa, cei doi copii minunați și, bineînțeles, frumoasa sa soție. Da, am putea spune că Vincent Barnes are tot ce își poate dori. Să fie oare așa? Priviți mai atent și veți observa că lipsește ceva. Ei, ați observat? Poate că pentru tine, pentru mine și oricare alt privitor totul pare în regulă, dar soția lui Vincent bagă mâna în foc că el nu mai e bărbatul de altă dată. Vincent și-a pierdut pur și simplu nu mai are acea dorință instinctivă de a... Cred că ați înțeles mesajul. Așadar, în ciuda tuturor aparențelor, nu era chiar totul perfect în viața lui Vincent Barnes. Până când, într-o zi, s-a întâmplat un lucru minunat. Vincent Barnes a aflat de Forever Multimaca, un excelent supliment nutritiv de la Forever Living Products. Maca a fost îndelung folosită de incașii din anzi și în special pentru... Dacă Maca a dat rezultate pentru incași, atunci merită să încerc și eu, a decis Vincent. Ei bine, și ce schimbare! Soția s-a observat imediat. Vedeți? Acum are atât de mult și foarte mult și mult mai mult. Bine, mulțumită lui Forever Multimaca. Vincent Barnes are acum chiar tot ce își poate dori. Nu spunem că ar fi dus-o rău înainte, dar acum are mult mai multă... Știți voi. Noul Forever Multimaca de la Forever Living Products readuce... în viața ta. Forever Multimaca.